Așa cum tai o vezi? Felii, uite că se ved feliile. Așa? Nu prea mari, da? Așa? Uite așa cum le tai eu. Zici că-i pâinea ăsta. Zici că tai pâine pe ăla de pâine tăiat la magazine. Cic, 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 cic. Și pâinea e gata. Lasă-o acolo, că o iau eu cu tavă. Lasă-o acolo. Lasă-o. Nu! O bag eu! Pot să bag eu? Gata, hai, nu mai e de te.